Salutare! Bine ați venit pe vlogul cu rulote! Astăzi vă voi prezenta un model de autorulotă tip van și anume XGO Van 5. Într-un video anterior am prezentat principalele tipuri de autorulote și am discutat și despre aceste autorulote tip van. Aici avem un van pe un șasiu de Fiat Ducato convertit de cei de la XGO. Este modelul X-Van 5. Este un model de 2 ani vechime și are lungimea de 5,99 m, deci este destul de compact. Iar ca și înălțime este modelul H2. Dacă nu ați făcut-o încă, m-aș bucura tare mult dacă ați apăsat pe butonul de subscribe și pe clopoțel și veți fi notificați de fiecare dată când postez un nou video. Pe partea șoferului putem să vedem două ferestre, una este de la partea de living, iar cealaltă este de la baie și tot aici putem să vedem toate porturile pentru utilități, adică hornul de la centrala Truma Combi, aici este conexiunea pentru curent 220, aici avem conexiunea pentru dușul extern, toate vanurile de la XGO vin cu duș extern, caseta de toaletă, alimentarea cu apă și aici avem alimentare cu gaz. Acest van având montate rezervoare GPL. În partea din spate avem două ferestre care asigură o luminozitate destul de bună în dormitor, iar pe cealaltă laterală unde avem ușa glisantă, avem de asemenea o fereastră. Marchiza este de tip Fiamma F80S, marchiză cu fixare pe acoperiș. Motorul este clasicul motor de Ducato de 2.3, 120 de cai putere. Și pentru gabaritul acestei mașini trage destul de bine. Hai să vedem și înăuntru un pic. Dar înainte vreau să vă arăt acest sistem pentru vreme rece, deoarece vanul acesta tocmai s-a întors de la schi din Austria și a folosit acest sistem de paravan izolator pentru ușa laterală și pentru ușile din spate, pentru că pe vreme rece nu strică o izolație în plus. Aici puteți vedea cum arată această izolație, ea putând fi coborâtă până jos, adică așa. Iar aici are inclusiv o ferestruică pe care o putem accesa din interior. Și dacă tot suntem aici, hai să discutăm puțin despre partea de depozitare. Spațiul de depozitare se află sub pat, unde există acest culoar și de asemenea în stânga și în dreapta există acele uși care se deschid și permit accesul la dulap. Aici avem rezervoarele de gaz. În cazul de față avem montat două rezervoare de 26 de litri, deci în total se pot încărca aproape 50 de litri de gaz. Ele nu se încarcă 100%, ci doar până la 80%. Iar aici avem partea de curent, baterie, chargere și așa mai departe. Da, este un model compact, ca orice van, spațiul de depozitare nu este cel mai generos, de aceea vanurile sunt recomandate în special cuplurilor. Și acum haideți să intrăm înăuntru. Aici avem cabina clasică de Fiat Ducato cu scaunele care sunt de tip swivel base, adică se întorc și formează un living, adică ceva de genul ăsta. În ciuda spațiului mic, este totuși foarte bine gândit. Aici avem panoul de control, este un panou destul de simplu. Să nu uităm că vorbim de un van entry level, nu este o variantă premium. Iar aici avem partea de masă, aici avem zona de living cu masa, cu bancheta, un TV și aici sunt echipamentele de control pentru încălzire, lumină și așa mai departe. Încălzirea este de tip Truma, este o Truma Combi care face atât căldură cât și apă caldă. Deasupra livingului avem o trapă generoasă care asigură o luminozitate foarte, foarte bună, iar dacă nu vrem atâta lumină, putem să folosim jaluzelele. Ca spații de depozitare în zona de living, avem aici un dulap mare, iarăși deasupra cabinei, loc de depozitare și de asemenea la partea de bucătărie. Bucătăria este una clasică de van, avem aici dulapuri pentru oale și pentru una alta, aragaz de tip combi, aragaz cu chiuvetă, aragazul este cu două ochiuri, iar aici deasupra iarăși spațiu de depozitare. Partea din spate este așa zisa zonă de noapte, cu patul de două persoane.
La acest model se mai poate pune un pat și mai sus, se face un fel de pat supraetajat și în cazul în care, nu știu, mergeți cu un copil, puteți să-l montați, dar, repet, din punctul meu de vedere, vanul este gândit pentru 2 persoane. Aici avem iar spații de depozitare, dulapuri pentru haine, pentru diverse lucruri. Iar aici avem frigiderul. Frigiderul este un frigider Tedford cu compresor la 12 V, deci nu mai discutăm de frigiderele cu absorbție în cazul vanurilor, pentru că fiind foarte compacte, convecția, circulația aerului care răcește circuitele frigiderului nu se face bine și atunci cam toate vanurile au trecut pe frigidere cu compresor. Iar aici avem baia. Este o baie clasică de rulotă, ca să zic așa. Are inclusiv cădița de duș. Acolo este toaleta Tedford, un geam și partea de chiuvetă. Iar pentru duș se trage din baterie, se trage para de duș. Toată baia este plastifiată, așa că nu sunt probleme cu apa. Acesta a fost vanul de la XGO, XGO Van 5. Nu uitați să dați un subscribe și să apăsați pe clopoțel și veți fi notificați de fiecare dată când mai prezint câte o autorulotă sau mai vin cu diverse informații de interes pentru rulotiști.